Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Acum hai să intrăm pe Roblox. Nu. Așa, ok. Hai să vedem. Fix pe capul lui sunt. Fix pe capul lui. Nu mă vede. Unde e ăsta? Mor. Asta. Bine, m-am plictisit. Acum hai să ne ducem pe mine. Și gata, asta e toată treaba. Asta nu e. Este. Ce e? Nu pot să intru. Să mergem unde... Da. O bem. Bine. Ce face? Stai un pic. Am revenit. Deci la un moment dat va fi ceva un hack. Stați un pic. Uite! Mamă, deci ce e asta? Ce e asta? Merge fără să meargă. Ăla nu cred că merge. Da. Îmi iau magica sabie. Mamă, trebuie. Ăla. Thanos. Misterio și Venom. Dar ce? What the? Ce e asta? Morți. De ce mor? 1 mort, 2 morți. De ce nu mor? Frate, 3 pe mine. 2. Ce vai din capul meu. De ce Venom ăsta? Nu moare ăsta, gata. Ia, vine încă unul. Da, ce-n capul ăla? Capul Misterio. Hai, deja mort. E unul aici. Mamă-s 2. Mamă. 3, din nou. Ia, hai să adun toți prizonierii. Nu. Trebuie mai întâi să văd ăsta. Bani. Mamă, și Venom. Gata. Dar ce e asta? Bun. Dar asta e un hack la joc. Ce asta? Ia, Electro, am murit pe asta. Să vedem. Ia, pot să mă bag pe ăsta. Nu pot. Unde e? Dar să mor pe ăsta. Nu știu. E mai greu. Vai de mine. Cine e ăsta? Nu vreau atâția bani. Știi cât înseamnă 299 euro? Înseamnă efectiv 1000 de lei. Da? Cine e acolo? Ei, acum... Mamă, iarăși. Dar iarăși hack-ul ăla. Nu știu ce are. Bem și face hack. Cristiano! Mamă, ia, imediat. În 3, 2, 1 și... Trebuia să fie. Ia, uite, deci nu... Doamne. Ce-i asta? Vreau să mă pe... Ia, care-i cel mai... era un episod, dar nu pasă de ce? Iarăși în episodul anterior ați văzut că merge singură tastatura. Deci merge singură tastatura.
Mamă, ce? Mamă, iarăși mă... Acolo vreau să mă duc. Acolo vreau. Nu pot. Trebuie să... Mamă, pot de 2 ori? Ia, o să încerc asta. Uite că pot. Ia, pot să mă duc până la statuia. Bine, statuia libertății, asta știu. Dar vreau să beau toate astea să fac de la piscină. Ce face el? Bea! Ce nu bea? De ce nu bea ce ăsta pe mine? Gata. Și acum nimeni nu mă prinde. Deci, sare atât. Da. Iar dacă sare... Mamă, ce sus sare! Ia, să ajung la ăla doar dintr-o săritură! Mamă, uite cât de sus sunt. Mamă, fix pe asta. Bine! Să mor pe asta. Mori. Nici unul. What the? A dat jos. Și stă în avion. Pe jos cu capul în pământ și cu picioarele. Dacă puteai de 90 de ani, a fost... Ia. Hai să vedem. Misteriu. Da, uite că poți vedea. Nu moare. Gata. Ce? What the... Da, apar și apar. Ce e asta? Ce chestia asta? Ce chestia asta? Ești un infractorii. Dintr-o gogoașă încă. Ce e asta? Mort. Aici dacă stau cu asta în ele, mort. Hai, ia. Dar ce vin toți după mine? Asta e Thomas. Cum îl cheamă? A venit și misteriul ăsta. Mori odată, mori! Hai să... nu, de la pictat. Merge și așa. Chestia cea mai rea e că nu poți să te duci în casă. Asta nu mă prinde. Da, uite, asta e un hack. E un hack. Ce e asta? Mamă, vă vede și ea din hartă aici. Ia, ce bat. Păi de ce se bat? Practic, erau paznici. Asta... Mamă, ce e asta? Ce e asta? Alerg așa. Alerg. Dar asta nu mă prind. Alerg. Ăștia sunt la jumate. Alerg. E gata, nu m-am plictisit. Timp ce merg. Și aia am murit. Unde-s? Morți. Mamă! Triple. Morți. Ok. Bine, asta a fost tot episodul de astăzi.